plus dreapta 5, plus stânga 4, închidem 3 lung. 5, 4, 3, 2, 1, go! Stânga 5, închidem 2, scurt, 2 scurt, nu tăia dreapta 5, nu tăia dreapta 5, 80 circuit, dreapta 4, închidem 3, 10, stânga 2 semilung, dreapta 4, închidem 3, 10, stânga 2 semilung, 40, vârf de pantă, 20, dreapta 2 scurt, dreapta 2 scurt, 30, stânga 5 scurt, 30, stânga 5 scurt, 40, frână pe dreapta 5, pentru stânga 3 cu minus, lung, lung, plus dreapta 5 mascat. 40, varsă dreapta 3 scurt, cu minus, dreapta 3 scurt cu minus, 20, dreapta 5 mascat, dreapta 5 mascat, 10, da. Dreapta 5 cu minus, semilung, da. 40, stânga 3-2 la intersecție, stânga 3-2 la intersecție, 50 circuit, stânga 5 plus dreapta 5 plus dreapta 6 pe vârf de pantă, stânga 5 plus dreapta 5 plus dreapta 6 pe vârf de pantă, 30 pe vârf de pantă plus dreapta 4 scurt plus stânga 4 semilung, 10, dreapta 3 semilung plus stânga 5 plus stânga 5 plus dreapta 4 semilung, 20, stânga 4 scurt, 20, taie dreapta 4 cu minus lung, dreapta 4 cu minus lung, 30, stânga 4 închide în 3, stânga 4 închide în 3, 30, dreapta 5 semilung, 50 cu gaură pe circuit, 50 circuit cu gaură, plus stânga 5, 30, dreapta 4 semilung, 30 circuit, stânga 3 plus dreapta 6, 30, stânga 5 scurt, 70 circuit, plus dreapta 2 semilung, plus dreapta 2 semilung, 70 circuit, plus dreapta 2 semilung, plus stânga 5, plus dreapta 5, plus stânga 3, 30, dreapta 5, plus stânga 3, 30, dreapta 4 semilung, 20, stânga 3 cu minus, plus dreapta 4 lung, lung, 20, dreapta 4 lung, lung, 20, dreapta 4 scurt, 20, stânga 3, închide în 2, închide în 1, închide în 3, închide în 2, închide în 1, dreapta 2 lung, 50 circuit, stânga 4, 40, stânga 4, 40, da? 40, frână pe dreapta 4 pentru stânga 3, 2, frână pe dreapta 4 pentru stânga 3, 2, dreapta 2, lung, lung, 30, dreapta 4 semilung, nu tăia stânga 4, stânga 4 nu tăia, finish. E ok? Stă drept volanul. Ok. Hello. O mai am stânga spate, roata? Am lovit ceva acum. Acum. M-am speriat un pic aici. Mulțumim de suport. Mulțumim. Ciao, mersi. Pam, pam. Ciao, pa, Ciao. pa. Bine, Alex. Yeah, bro. Cu un pic de emoție acum la sfârșit fac. Ce emoție, frate. Bă, dar ce-a plecat. Ok. Și am văzut aia, dar zic, speram să fie de pământ. Nu știu în ce am dat, dar avem 46 de minute, stai să mă uit pe